Emisiunea vă este oferită de Casa Plant, divizia de vânzări online a grupului de firme Glisando. Ziua doamnelor și domnilor, bun găsit la emisiunea Ce vor plantele, emisiune dedicată celor care își doresc grădini frumoase, plante sănătoase și, nu în ultimul rând, recolte bogate. Vorbim în cadrul emisiunii, cum v-ați obișnuit de câțiva ani buni, despre tratamentele pe care trebuie să le aplicați culturilor pe care le aveți în grădini, astfel încât să vă bucurați de ceea ce am spus adineauri, culturi sănătoase și recolte bogate. Toate sfaturile le primiți de la invitatul emisiunii, doctor inginer Horia Ghibu, specialist în protecția plantelor. Bună ziua, bine ați revenit! Bună ziua, bine v-am găsit și nu numai de la mine! Împreună, așadar, încercăm să găsim soluții la toate solicitările dumneavoastră, venite la cele două numere de telefon, cele afișate pe ecran, pe care le puteți apela și să intrați în direct cu noi. Alo, bună ziua, vă ascultăm, sunteți în direct. Alo. Bună ziua, vă ascultăm, sunteți în direct. Sărbâna, bună seara. Doamne ajută, vă ascultăm, spuneți. Am o întrebare. Dacă o soluție de stropit plantele are remanență 10 zile. Da. Și eu culeg fructele după 7 zile. Pot să le mănânc după 10 zile fără probleme? Puteți. Deci ele să... Se descompun. Bun, bun. Mulțumesc frumos. Și mai am o întrebare. Da. Dacă am doi tei care au 30 de ani fiecare și tot scot rostar dintre ăștia. Pot să dau cu... Cu erbicid? E un oțet dintre ăsta. Cu erbicid vreți să... Îi deranjează? Să erbicidați lăstarii care cresc din pământ? Da. Puteți să dați cu erbicidul care l-am recomandat eu, cu aceto. Așa, da. Ca să înțelegeți dumneavoastră, erbicid după bază de glifosat, ăla translucă până în rădăcină. Am înțeles. Ăsta nu... treaba asta, că v-am mai întrebat. Da, ăsta usucă numai masa foliară și nu lasă planta să mai lăstărească. Bun, mulțumesc. Sărmâna, bună seara și să țineți tot așa. Mulțumim, multă sănătate. Alo, bună seara, vă ascultăm, sunteți în direct. Alo, bună seara! Vă ascultăm! Am o problemă, doamnă. Semănat morcovi în primăvară. Da. Spuneți. Vă ascultăm. Mă auziți? Da. Spuneți, noi vă ascultăm, dumneavoastră spuneți ce aveți de spus și noi după aia încercăm să vă răspundem. Dacă avem întrebări, vă vom întrerupe. Am plantat morcovi în primăvară. Am pus cutrica expert. Da. Și... i-am mutat. Acum am observat de vreo săptămână cum au fost căldurile astea mari. Multe frunze să mi se ghelbenească și când pun mâna, am vrut să le curăț, îmi ies morcovii și sca și deshidratați. Se poate. Deci dumneavoastră va trebui neapărat să le dați apă din abundență, pentru că morcovul e 80% apă. Mi-s prin picurare și au apă. Probabil că nu este suficientă din moment ce rădăcina este deshidratată, nu are apă suficientă. Puteți să ne spuneți dacă ați făcut o secțiune prin morcovi aceia deshidratați, în afară de procesul ăsta de stafidire? N-ați mai văzut nicio boală, niciun dăunător? Mădva este întreagă? Absolut nimic. Nu, e singurul lucru. Deci trebuie apă mai multă. N-avea de ce trica expert să acționeze ca și un deshidratant. Deci trica expert nici într-un caz. Am pățit același lucru și anul trecut. Da. Anul ăsta când i-am semănat, am pus trica expert.
Da. Deci de mâncat nu-i mănâncă nimic, nu este păi nimic. Păi atunci... Da? Trica expert nu are rolul decât, vă spun cum lucrează. Prin descompunere face un halou, ca și o ceață în jurul seminței care germinează și nu lasă dăunătorii să se apropie nici de sămânța care germinează și nici de rădăcina care se formează. Da, sub, da. Sub nicio formă. Deci nu dăunează cu nimic plantelor. Nu aveți posibilitatea să faceți rotația culturilor. Dacă și anul trecut ați pățit același lucru, schimbați parcela unde puneți morcovi. O să încerc la anul să schimb parcela. Da. Și încă o problemă mai am cu ardeii. Nu știu, tot prin picurare am dat cu solar calciu, așa. Am dat cu albit, cu capriotop și asta. Și am observat că foarte mulți ardei așa ca au pete albe. Da, este lipsă de calciu, dar vreau să vă spun altceva. Încercați dumneavoastră când faceți irigarea asta prin picoare, o aveți la un bazin, așa și din bazinul respectiv merge da, apa. Da, da, bun. Da. Încercați, faceți-vă rost de geliasol. Dar am pus și geliasol, și la morcov, și la ardei. Bun, și la atunci trebuie să faceți tratamentul mai des cu produse pe bază de calciu. Calciomax. Încercați să găsiți undeva Calciomax. Pe site-ul Verdon sigur îl găsiți. Deci am făcut, dar cu calciu, cu solar calciu. Nu. Calciomax. Încercați și produsul ăsta să vedem ce se întâmplă. Da, da, da. Pentru că sunt compoziții diferite în calciu. Știți? Și s-ar putea întâmpla să nu ajungă, să nu fie suficient. Deci ceea ce mi-a semnalat este vorba despre lipsă de calciu. Bun. Sunt în câmp ardeii sau în... În câmp. Acum, pata aia galbene poate să fie ori, așa cum a spus domnul Ghibu, lipsă de calciu, ori arsură solară. Dacă foliajul nu este suficient de bogat, la ce insolații și la ce canicul avem și cum arde soarele în ziua de astăzi, mai există, dacă am fi avut o poză, ne-am fi putut da seama. Vreau să vă întreb altceva. Pata aceea, coja acolo unde se vede pata, este netedă sau este ondulată? E netedă. Atunci este vorba despre arsura solară. Arsura solară. Da. Și se întâmplă la plantele care nu au foliajul bogat, mai ales în condițiile climatice din ultimii ani, se produce o arsură pe fruct. Nu se strică fructul, doar stă arde. Puteți să-l consumați, nicio problemă. Numai acolo se întâmplă locul ăla și nici n-are gust, nu se întâmplă absolut, nu puteți să-l consumați. Apare și la ardei, și la vinete, și la tomate. Da, da, da. Și la zmeuri, și la mur. Arsura solară poate să apară pe orice fruct și arde țesutul. Da. Vă mulțumesc tare frumos. Multă sănătate. Multă sănătate. Alo, bună ziua, vă ascultăm, sunteți în direct. Bună, bună ziua. Bun Gărdean, mă numesc. Da. Vă ascultăm. Nu mă minte la dumneavoastră. În primul rând, la fizie, da, acum am început mai mult lucruri de studii, șapte albe pentru timp, roșii lăsii. Da. Și la acest verde, vreau să spune cu ce potesc. Altceva, doctor. Deci, vă auzim foarte rău, vă auzim înfundat și cu întrerupere. Am intuit întrebarea. Aveți viță de vie, mai multe soiuri, roșii, da? Da, și roșii ce... pentru vie. N-am înțeles. Pentru... Deci, am mai multe soiuri. Soiuri de viță. Da, am înțeles aia, dar spuneți-mi ultimul cuvânt. Soiuri de viță de vie roșii și albe? Da. Așa. Și unul vreau să știu ce se stropesc acum. Deci ați stropit cu cabriotop și cu ce să stropiți da, în cont? Da, acum sunt recomandat. Să stropiți cu următoarea rețetă. Universalis 20 de mililitri. Vă spun pentru 10 litri de apă. Da, am reținut. Deci Universalis 20 de mililitri. Da, ok. Nisorun
nisorun 5 grame. Da, la 10 litri. Da, pentru 10 litri. Deci toate compoziția asta în 10 litri de apă. După aceea, da, adăugați 10 ml Teldor. Da. Și 30 de ml Calcio Max. Și cu rețetarul ăsta puteți merge 3 tratamente la interval de 2 săptămâni. Da, da. Și mai am o întrebare. Acum da, pentru și plumb. Da. Și med. Da. Ce la și aici puteți să faceți următoarele tratamente. Eu da, vă rog. Eu vă spun un tratament să mergeți pentru ambele specii. Ok. Un cocktail, da, format da, din Cupferol 50 de mililitri. Da. Score 2 mililitri. Da. După aceea să puneți insecticidul al verde. Da. Da. Din da, al verde 5 ml. Da. Da. Și puteți să puneți aici și produsul Calcio Max. Pentru fermitatea fructelor. Da. Și rețetarul ăsta, rețetarul ăsta îl mai puteți repeta la 2 săptămâni. Da. Domn profet. Da, spuneți. Da, răspund să Nu vă înțelegem. Stați cu telefonul într-un singur loc, nu vă mișcați. Da. Deci aveți multe tabelul plantă. Am fost coleg, vă stimez, vă așteptăm. O spus o crampă cu cultura de psicologie, tratamentul care a spus el. Da. Din păcate nu vă auzim, vă mulțumim pentru apel, vă așteptăm și când ne mai sunați, vă rog să căutați o zonă cu semnal, v-am înțeles foarte, foarte greu. Vă mulțumim, vă dorim multă sănătate. Alo, bună ziua, vă ascultăm, sunteți în direct. Alo? Bună ziua, vă ascultăm, sunteți în direct. Bună ziua, doamnă, bună ziua. Am o mare nenorocire, mi s-au prăbușit prunele în interior. Da? Adică în zona sâmburelui s-au stricat și pe exterior sunt bune? Da, sunt bune, dar înăuntru nu sunt stricate, sunt maro. Da. S-ar putea întâmpla acolo să aveți dumneavoastră o boală, spune plumpoxul. El cam reacționează așa. Membrana, tegumentul fructelor, nu este... Domnul doctor, pomii sunt tratați și le-am făcut 5 stropiri. Am înțeles. Frunzele sunt sănătoase. Iud... Am înțeles. Uitați-vă în imagine. Așa arată prunele dumneavoastră. Nu, prunea e sănătoasă pe afară. Bun, dar în interior, că ați văzut și în interior. Da, în interior este un maro, da, un pic lipicios. Deci aia ce v-am spus eu, este o boală pe care nu o putem vindeca. Vai de mine, și am 300 de pruni. Da, însă o putem ține sub control. Este vorba despre o boală virotică. Este vorba de plumpox. Dacă vă uitați pe calculator, puteți să vedeți și să faceți... Nu ne trimiteți pe adresa de e-mail niște imagini. Cum arată? Nu, nu sunt copii acasă. Eu am aproape 80 de ani. Nu știu... Da, am înțeles. Haideți să vă spun, că atât pentru noastre cât și pentru cei care nu au copii acasă. Dacă dumneavoastră știți să faceți poze cu telefonul mobil, le trimiteți copiilor pe WhatsApp. Și copiii dumneavoastră ne trimit pozele pe adresa de e-mail pe care dumneavoastră le comunicați, o vedeți afișată pe ecran și vă spun și eu. Ce vor plantele, arond, agro... Am adresele așa, și de la e-mail. Faceți, rugați pe copii să ne trimită pozele trimise de dumneavoastră din livadă. Și avem nevoie așa, cu secțiune prin câteva fructe de prun, cu imaginea
fructului în exterior, deci fără secțiune, frunzele și copacii în ansamblu, pomii în ansamblu. Copacul e sănătos, frunza e sănătoasă. Deci, noi încercăm să vă ajutăm și să identificăm problema. Am înțeles că le-ați făcut pe toate, încercăm să vă ajutăm. Faceți asta pentru noi ca să găsim o soluție și să vedem care este sfatul. Să vă putem ajuta. Anul ăsta cred că e pierdut, le pun la butoi că altceva n-am ce face cu ele. Păi cu 300, mergeați în piață cu ele, cu 300 de pomi. Avem contracte. Am înțeles, deci dumneavoastră contracte le... Și restul băgam la butoi. Am înțeles. Dar faceți dumneavoastră câteva poze cu telefonul la câteva frunze pe care dumneavoastră le vedeți că au niște pete gălbui. Așa transparent. Nu, frunza e curată. Da? Nectarinii, caii și piersicii, vișinii, cireșii au fost sănătoși. Perii, gutuii, sănătoși cu recoltă multă. Da. Numai prunii. Încercați atunci și să ne faceți niște poze, să vedem și noi cam cum arată frunza și cum arată fructele. Anul ăsta, dacă fructele s-au înmuiat în zona sâmburelor, clar sunt compromise, direcția este butoi. La vânzare nu-i mai puteți scoate, plus că sunt foarte perisabile, având în vedere coacerea prematură în jurul sâmburelui. Este exact cum ați spus. Bine, mulțumesc mult. Mulțumim tot. Și noi sănătate. Multă sănătate vă dorim. Alo, bună ziua, vă ascultăm, sunteți în direct. Bună ziua. Bună ziua, doamna Cristina. Vă ascultăm, sunteți în direct, bună ziua. V-am prins chiar ușor și mă mir. Am stropit via a șaptea oară acum. Da. Cu Universalul și cu Nisorun. Acum, domnul inginer, vreau să o stropesc în august, la peste două săptămâni vine, în august, 7-8 august, atunci când începe să intre struguri în pârgă. Da. Cu ce trebuie să o stropesc? Eu mi-am notat la dumneavoastră, că vă ascult mereu. Puteți? Mi-am notat ultima dată, să vă spun ce am notat de la dumneavoastră. Piovit plus Teldor. Puteți să faceți, eu vă spun acum ce tratament puteți face. Numai să notați. Deci, puteți să notați în felul următor. 20 de grame cabriotop. Intră în pârgă, doamna întreabă de tratamentul. Intră din pârgă până la recoltare, mai sunt două luni. Da. Păi, da, cabriotop, 20 de grame. Eu pun la 100 de litri de apă. Atunci, la 100 de litri de apă, 200 de grame. 200 de grame, da. Da? După aceea, trebuie să pune Teldor. Teldor. 100 de mililitri. Deci plus Teldor. Teldor sau șuiți. Puteți. Dar depinde ce găsiți. Teldor sau șuiți. Unul din ele. Da? Unul. Nisorun. Da, 50 de grame. Sorun, da. Da? Da. Și adăugați acolo și Calciomax. Da. 300 de mililitri. 300 de mililitri. Max. Da. Și ați rezolvat problema. Iar după tratamentul ăsta puteți să mergeți fie cu Tiovit Jet. Și puteți să adăugați și un insecticid acaricid bio, Milbecnoc, să feriți plantele de acarieni. Un acaricid. Milbecnoc. N-am înțeles. Nil? Milbecnoc. Milbecnoc. Așa? Da. Și la care puteți adăugat și un îngrășământ foliar. Da, foliar. Da? Da, puteți să puneți foliplant. Și în penultimul tratament și în ultimul. Da,
Păi da? Asta înseamnă să-i dau 8-9 tratamente în verde? Să fac până la 14-15 tratamente, dar să vă spun ceva. Deci dacă faceți tratamentul ăsta, nu mai aveți probleme nici cu făinarea, dar mustul fermentează, pentru că tiovitul nu oprește fermentarea mustului. Nici cu făinarea, nici cu putregaiul cenușiu. Gândiți-vă că le-ați dus până acum și nu mai faceți un tratament sau două că și o să mâncați strugurii putrezi sau nimeni sau în puteți, sau puteți să folosiți chiar în ultima fază, când mai aveți două săptămâni până la recoltare, zeama bordeleză. E cam slabă de unde o cumpăr eu vă spun altceva. Să cumpărați dumneavoastră, este un produs mai bun ca zeama bordeleză, Cupferol. Cu capa se scrie. Cupferol. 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 Da. Și cu ăsta puteți merge până la 2 săptămâni de la recoltare. Și să nu uitați când strugurii intră în pârgă și devin dulci, să puneți acele capcane pentru viespi. O să apară fie molia strugurelui care vă înțeapă fructul și de acolo boaba de strugure este distrusă, fie apar viespi când este dulce, apar viespi și tot așa înțeapă boabele de struguri și de acolo putrezesc capcanele pentru viespi. Se instalează putregaiul cenușiu. Da, mi-am notat și de capcane. Da. Sunt anume cu rezultate remarcabile, să știți, eu am făcut experimentul. Incredibil ce bune sunt pentru așa ceva. Și nu numai viespia, orice insectă intră acolo, nu mai ies afară. Da, mulțumesc mult. Multă sănătate vă dorim. Alo, bună ziua, vă ascultăm, sunteți în direct. Să rămână doamna Cristina, să trăiți un profesor. Bună ziua, vă ascultăm. Să vă întreb. Am o vedea ce am stropit-o când era un uscat, cum să zice, da. am stropit-o cu ăștia de iarnă. Da. Uleiul tot, înțelegeți? Așa, și pe urmă am stropit-o alternativ cu gavioten și un da. S-am băgat. Este bine. Așa, mulțumesc, așa, și așa. Să stați cu telefonul într-un singur loc, că vă auzim cu întreruperi și nu ne putem da seama ce vorbiți. Da, vă stați într-un singur loc. Sau să scurtați întrebarea, să mergem direct la întrebare. Deci ați făcut tratamentele la Vița de Vie cu produsele acestea sau la recomandarea noastră? Ce se întâmplă acum și de ce aveți nevoie? Nu, ce vreau să vă întreb. Deci am dat de câte 3 ori alternativ. Da. Și acum am dat ultima dată cu tiovit, isorun, javiotop, cheldor și ceva foliar. Ați făcut bine, nicio problemă. Așa. Și acum ce vreau să vă întreb, pot să dau cu lieto și cumulus, să mai schimb. Puteți să dați cu lieto, cumulus și adăugați un insecticid. Nu v-am înțeles, nisorun ați întrebat. Da, e bun. Nisorun la da, e bun. Lieto cu cumulus și cu nisorun. Și eventual și puneți pe, să vă feriți de putregaiul cenușiu că poate să apară. Să nu lipsească teldorul să nu lipsească. Am înțeles, da. Și nu vă supărați, dar eu când am luat lieto, am ținut pentru 100 de litri de apă și scrie pe numai 40 de grame. Cât scrie? 40 de grame. Atâta trebuie pus. Da. Bine, domnule. Bine, mulțumesc, zi bună și multă sănătate. Multă sănătate și dumneavoastră. Alo, bună ziua, vă ascultăm, sunteți în direct. Alo, bună ziua, vă ascultăm. Alo, bună ziua! Bună ziua, vă ascultăm, sunteți în direct. Doamnă, am și eu o problemă cu roșiile. Spuneți.
sunt foarte rodoase, sunt foarte mari, foarte frumoase, dar sunt moi și la mijloc sunt albe, așa un mucegai ceva. Deci când le tăiați în două, da, în mijloc îs albe sau îs verzi? Da, da. Sau... Da, și parcă sunt fierte, așa sunt moi, sunt, nu știu cum să vă spun. Și acolo unde e floarea, nu are cumva o pată maro? De desubt, deci opus codiței. Da, da, da. Uite, nu m-am uitat. Nu au o pată maro. Uitați-vă că s-ar putea întâmpla să fie acolo necazul, să fie putregaiul cenușiu. De regulă, când atacă putregaiul cenușiu, partea respectivă devine moale, devine așa mucilaginoasă. Da. Și am fost la fitofarmacie aici la noi, la Drăgășani. Da. Și mi-a dat signum. Da. Nu știu cum se numește. Fiscocru. Iovit? Nu, fiscocrop. Nu-i cabriotop. Sau, ci nu, de... nu-i cabriotop. Cu cabriotop le-am stropit eu înainte. Ci delitop. Nici cidelitop, îl știu eu. Așa se numește aici. Scrie F-H-I-Y. Deci, scoprop. Așa în sfârșit, și... un fertilizant. Așa. Și altceva? Așa și... Santi... Champion. Nu, Santi 0,5. Mai citiți o dată să... Nu mai va, așa scrie. Santi 0,5. Santi? Nu, da. Nu K-H-A-M-P. Ce? Nu, cu S. S. Cu S? Da, da. Încerc să caut dacă v-a dat acel, dacă v-a dat acel produs de la fitofarmacie, faceți tratamentele, nu știu. Eu ce. Am fost cu Roșia la doamna acolo la fitofarmacie și mi-a dat tratamentul acesta. Eu le-am stropit înainte cu cabriotop. Da. Cu, uite că îmi scapă pentru tuta. Voliam Targo. Da, perfect. Așa cu... Calciu ați spus, îngheșăm pe bază de calciu, da, ați spus? Da, solar calciu, am pus da solar calciu, le-am stropit... Teldor sau șuiț ați spus până acum, în tratamente? Nu am pus. Încercat... De la formarea fructelor trebuia calciu să nu lipsească și produsele care previn putregaiul cenușiu. Solar calciu am pus. Am înțeles, dar pirus, papirus, teldor, șuiț, ați spus? Nu am pus. Acum, mare lucru nu este decât încercați să recoltați tot ce e rău, ce credeți dumneavoastră că e rău. Da, da, le-am dat jos, le-am stropit, așa, și mi-a dat doamna de acolo. Și... Așa, și să vedeți rezultatul. Produsul respectiv, fungicidul care l-ați spus dumneavoastră ultima dată, n-am auzit de el, nu. Probabil că de la fitofarmacie, dacă a văzut fructele, noi vorbim pe niște descrierele dumneavoastră. Doamna de la fitofarmacie a văzut, a ținut fructul în mână cu siguranță... A știut, da, a știut ce să vă dea și a identificat problema și v-a dat produsele adecvate. Da, și am pus și signum, mi-a dat și signum. Așa, perfect. Signum, șuiț, pirus, teldor, este pentru putregai. Da, eu i-am cerut teldor și a zis că nu, că îmi dă ceva mai bun decât teldor. Perfect, înseamnă da, că știe ce v-a dat. Signumul e un produs foarte bun. A zis că e mai bun decât Eldorul, așa mi-a zis doamna. Acum, cine are mai multă experiență în legumicultură, mă rog, părerea fiecăruia. Acum, cu ce să le mai stropesc? Da. Deci, dumneavoastră, puteți să folosiți următoarele substanțe. Cidel, să scrie K-Y, cidelitop. Da, am cidelitop. Așa. Am cidelitop, așa. Deci, 10 ml. După da, aceea, să folosiți calciomax.
Așa. 30 de mililitri. Da? Da. Da. Să folosiți insecticidul Milbecnoc sau Laser sau Sivantoprim. Sivantoprim. Sivantoprim îl am. Așa. Și Teldorul. Puteți recolta la 3 zile. Cu produsele care vi le-am spus, puteți recolta la 3 zile. Deci stropiți și numărați 3 zile și după 3 zile puteți recolta și să consumați fructele. Eu le-am stropit luni, astăzi o săptămână. Da. Dacă le-a stropit o săptămână cu cabriotop, 12 zile. Nu, le-a stropit cu tratamentul de la fitofarmacie, nu? Deci lunea trecută le-a stropit cu tratamentul care ni l-ați enumerat, primit de la fitofarmacie. Dacă problemele persistă, repetați tratamentul la 7-10 zile. Sau faceți tratamentul care vi l-a recomandat acum domnul Ghibu la 7-10 zile. Nu așteptați 14 zile, da? Pentru că presiunea legată de problemele de boli acolo a fost mare și dumneavoastră trebuie să-i dați un șoc. Le am coapte. Da, v-am spus și care e modalitatea. Deci așteptați să se facă 7 zile. După 7 zile, recoltați tot ce aveți de recoltat acolo. Da. Faceți tratamentul care vi l-am spus eu cu rețeta care v-am pus-o eu. Da. Și după aceea, după rețeta care v-am pus-o eu, la 3 zile puteți recolta din nou. Am înțeles. Deci nu stați pe loc cu recoltatul decât 3 zile. Da, știu. Și le puteți recolta și pe cele semi-coapte, că ele în 2-3 zile se mai colorează, ca să vă permită să nu se răscoacă pe viță în acele 3 zile cât rămâneți blocat în ultimul tratament. Da. Mulțumesc frumos. Multă sănătate vă dorim. Alo, bună ziua, vă ascultăm. Sunteți în direct. Să rămână la doamna Cristina, să trăiți, domnul doctor. Trăiți dumneavoastră. Am luat și eu, am auzit de la dumneavoastră, Cupromax. Da. Pentru roșii mă refer. Așa. Ăsta e bun și de mană la roșii, la ardei, la ăștia? Este bun. Este bun, este bun, însă v-am spus, de fiecare dată când folosiți asemenea produse, trebuie neapărat să vedeți imediat după ce udați prin sus, prin aspersiune sau plouă, trebuie să repetați tratamentul, pentru că ele sunt produse de contact. Nu, domnul vorbește de Cupromax, care este îngrășământul foliar, de care spuneam că se absorbe, se asimilează ca și orice îngrășământ prin frunze și intră în sistemul plantei. Nu are nicio legătură cu produsele sistemice. Da, deci... Planta, acum, pentru că recoltez. Da, puteți. Acum, pentru că recoltez. E bun, da, să dau el. E bun. În general, toate produsele pe bază de cupru sunt considerate produse bio. Cempu, Cempionul, celălalt. Și nu am găsit calciu max ăsta și am spus că am acasă solar. Da, este să un nu dăm împreună. Sigur, le puteți pune împreună sau le puteți face separat tratament, nicio problemă. Produsele pe care vi le-am recomandat noi și multe altele, v-am spus că le găsiți pe site-ul Verdon. Atunci când nu găsiți, evident, dacă nu aveți urgență de câteva ore, într-o zi sau două vă vin coletele acasă pe site-ul Verdon. Și Calciomax, deci, și Cupromax, și Mixomax, și Verdomax, le găsiți pe site-ul Verdon. Ce vreau, în definitiv, întrebarea este dacă pot folosi solar calciu împreună cu Cupromax. Puteți să folosiți, nicio problemă. Că de acolo mi-a spus că să nu le împreună. Puteți să le amestecați, că nu au nici o problemă. Să amestecă și sunt compatibile. Dacă faceți următorul lucru. Verificați dumneavoastră. Amestecați o cantitate mică, 100 de mililitri din apa respectivă, cu o picătură, două dintr-un, o picătură, două, și vedeți dacă precipită. Asta e singura soluție. Da. Și pot să bag și Foliplant? Acum sunt prea multe. Deci unul din ele. Deci dacă bag calciu și Cupromax, nu mai bagă Foliplant. Foliplantul în următorul tratament. Da, decât insecticidul. Insecticidul, da. Și v-am exact.
Dar încă o întrebare. Ăla, e o diferență între cup Romax ăsta și cup Perolo? Da, este o mare diferență. Este. Asta încercam să vă spun. Cup Romax-ul este un îngrășământ care are în compoziție strict cupru, este absorbit în plantă și funcționează ca și o barieră sau o rezistență mai mare a plantelor împotriva bolilor, pentru că este în sistemul plantei. Dar asta nu te împiedică planta. Dacă vine sporul de mană și se așează pe frunză, nu împiedică să nu germineze și să îmbolnăvească planta. Înțelegeți? Cupromaxul vă ajută la planta să, să devină mai rezistentă în fața bolilor, având cupru în interior, funcționând ca și un produs sistemic, dar nu este sistemic, doar funcția o are de produs sistemic și ajută planta să reziste și la secetă și la temperaturi ridicate mult mai bine. Iar cupferolul este un produs de contact, care se pune pe suprafața frunzei și nu lasă sporii sau împiedică sporii de ciupercă să se dezvolte sau să germineze și să îmbolnăvească planta. Dar, domn inginer, pentru că am văzut și la televizor cum arată prin solarile oamenilor, dar noi cu ele afară, pentru ăștia n-a ieșit nimic, pentru razele astea lor solarilor. E și planta anti plasa de umbrire a ieșit. Este, sunt diferite. Atât, apoi de plasă nu e. Dar era odată de vorbea despre Delfan Plus ăla. Dar este și acum Delfan Plus, este și Albid, este și Verdomax. Dar să știți că produsele astea nu sunt produse care să oprească razele soarelui și ultravioletele. Insolația aia. V-am spus, fac ca plantele să devină ușor mai rezistente, să nu fie decimate la orice pală de rază de soare. Dar nu înseamnă că există, grade, normal, că nu mai există o barieră la 45 de grade. Nu formează o barieră. Cu produsele acestea devin un pic mai rezistente, cu plasa de umbrire opriți un pic razele soarelui și insolația și uite așa încercăm să răzbim. Mai bine nu o să fie. Deci trebuie să ne pregătim. Vă mulțumesc mult de tot. Multă sănătate vă dorim. Alo, bună ziua, vă ascultăm, sunteți în direct. Alo, bună ziua. Bună ziua, vă ascultăm. Și tot respectul. Am o rugăminte, sunt de la Sibiu, am o rugăminte la noastră. Sunt un elev de când ați început prima emisiune, am votat ca aia de pune agențe cu tot, treceți la zi cu totul. Dom'le, ce se întâmplă? Am profit săptămâna trecută, înainte de vizorie, via, cu tot ce trebuie, toate tratamente, până acum am ajuns la șaptelea tratament. Când m-am dus la dimineață să mă uit, să văd că pe struguri mari de așa de masă, a părut așa ca o brumă, ca o nu știu ce. Făinare. Făinare. Faceți dumneavoastră următorul lucru. Nu mă opri, domnul doctor. Și, dacă se întâmplă, și azi vreau că mă duc, tot maturitatea strugului au crepat. Da. Făinare. Este standard descrierea. Ne-ați descris făinarea standard. Da. Verificați ce vă spunem noi. Da. Luați un strugure, o ciorchină și o mirosiți. Nu miros. Nu există. Dacă e crăpat și dacă e pânza aia albă deasupra, e făinare. Aia e imposibil. Da. Miroase a mucegai. Dacă strugurii au crăpat, pe aceea nu-i mai putem salva. Îi putem salva pe cei care nu au crăpat. Și eu vă rog să faceți un tratament, fie cu Lieto, fie cu Vivando, fie cu Cercadis. Lieto? Da. Care ați văzut? Cercadis. Vivando. Tiovit, jet. Unul din eu vă spun mai multe și cu unul dintre ele. Trebuie să blocați. Trebuie să blocați dezvoltarea acestei boli. Dar niciodată n-am putut așa ceva mai rar. Din cauza temperaturilor foarte ridicate, coroborate cu reprize de ploaie, ăsta este rezultatul. Da, o vizit o vizelie mare, la Sibiu, și după aia am dat mai repede de 10 zile. Se întâmplă. Acestea sunt momentele în care bolile se dezvoltă exagerat, pentru că este mediu propice. Temperaturile ridicate, umiditatea atmosferică foarte mare, și strugurii, în urma ploilor.
strugurii și orchidea de regulă e sub frunză, unde ține umbră. De acolo se dezvoltă ciuperca. Dar nu sunt toți, nu sunt toți, ai probleme. Da, care, acolo unde vița devine mai aerisită, acolo nu se întâmplă. Se întâmplă acolo unde e masa foliară mai bogată și ciorchina stă la umbră. Acolo stă în umiditate relativ mare. Adăugați alături de unul dintre fungicidele pe care vi le-am spus și un produs pe bază de calciu. Fie Calciomax, fie Solar Calciu. Neapărat e nevoie să întărim peretele celular. Din cauza ploilor se mai produce un lucru și potențiază umiditatea atmosferică, dezvoltarea bolilor, dar faptul că plantele au apă au tendința să explodeze în creștere. Peretele celular fiind subțire, crapă automat. Chiar și fără boală el crapă. Pentru că este o explozie. Se umflă cu apă, având apă la dispoziție, se umflă cu apă și crapă. Ne avem nevoie în aceste momente de un perete celular tare și îl putem obține aplicând produse pe bază de calciu. Da, am sunt acum 3 ani de zile cu cireșele așa. Acestea sunt... Acolo este vorba despre monilini. Așa au putrezit, nu? Nu, au crăpat. Nu. În general... Au crăpat, da. În general, când există ploi, când pulpa fructului începe să se coacă și are prea multă apă, deja ea explodează. Da. La noi a fost una din ploaia asta, care a venit acum, care a fost și la Cluj, Vigelia asta, Da. Se întâmplă. Fenomenele din Dacia se întâmplă. De-aia noi trebuie să fim pregătiți cu îngreșăminte foliare și îngreșăminte pe bază de calciu de la formarea fructului. În 3-4 aplicări. Noi v-am prelucrat informațiile. A fost de acumulat, am văzut că a apărut în calciomatul ăsta, așa, baroniu. Vreau și-a fi dat imediat. S-a dat și cu calciul înainte, foliare. Îngreșamentele care au în compoziție calciu sunt bune până la apariția fructelor și continuați cu ele, dar când încep deja să se dezvolte în volum fructele, neapărat îngreșaminte strict cu calciu. Da, da. Eu vă mulțumesc mult. Sănătate, să vă dea Dumnezeu sănătate și tot ce vă doriți. Mulțumim frumos, la fel, multă sănătate. Alo, bună ziua, vă ascultăm, sunteți în direct. Alo, sărbună. Bună ziua. Sărăna de la Vestina, să trăiți, domnul inginer. Am și eu două probleme la prun și păr. La prun, frunza este perfectă, foliajul perfect, în schimb, fructele în interior vin și se maronesc. Deci fructul pare perfect pe exterior, dar în interior... Ne-am mai reclamat dar avem, da, am văzut și o parte am înțeles, dar la noi în sud aici s-au fost și temperaturi foarte, foarte mari. Da, poate să fie unul dintre motive. Dacă doamna nu reușește, nu reușiți dumneavoastră să ne trimiteți poze? Da, vă rog, poze. Cu pomul în ansamblu, cu detaliu de frunză, cu fructul nedespicat și cu secțiune prin fruct. Da, și la măr, iar la fel, la măr vine și se arde pe o parte. Da, e clar, iar sură solară. În vremurile de acum este inevitabil. Dar numai la anumite soiuri. Da, fiind soiuri mai sensibile, mai sensibile sau cu pielița mai sensibilă. Și la un prun, la Stanley, fructele deci nu se mai dezvoltă în situația în care i-am pus MPK, i-am pus Bionat la rădăcini, i-am pus de la Solarex, cum se numește, azot lichid. Da. O jumătate de sticlă de azot lichid am dizolvat în apă și am pus la rădăcină. Totuși să o ia într-o parte sau în altă. Câți ani au pomii? Pomul are undeva la 8 ani. Apă le dați? Nu ajunge soluția la rădăcină. Și cum se manifestă că stagnează fructele? Li se uscă codița? Da, și vin și dacă îl scuturi așa, vin și ca din el. Da. Dar situația în care tratamentele le-am făcut exemplar. Deci Vantex, insecticide, că am zis că o fi insecticide. Acum ultimul tratament, de exemplu, l-am făcut cu cupru, Vantex, Mospilan și cu toxin. Da. Am zis că
Încercați să ne trimite, uscarea condiției este lipsă de apă. Deci, da, aia... și frunzele sunt ca și cum ar fi așa, ca un fel de arsură solară. Acum mai aveți încă o problemă dumneavoastră. Ați amestecat Vantexul cu Mospilan. Mospilan. Am să fie două, unul de contact și unul de mic. Ori unul, ori altul. Probabil că acolo ați creat o fitotoxicitate. Nu, asta a fost înainte să stropesc, să fac tratamentul. Da? Da, a fost înainte să fac tratamentul. Niciodată să nu puneți două insecticide, că și Vantexul e un insecticid destul de dur. Da. Și acolo la prun, dumneavoastră, să știți, întotdeauna acarieni nu prea sunt. Acolo la prun ce aveți, aveți doar afide. Da. Și viermele din... Un fluturaș. De la dumneavoastră am văzut la fiecare tratament insecticid. Un insecticid, dar exact. Specific. Pentru că acarieni puteți găsi la măr, puteți găsi la trandafiri, puteți găsi la păr, puteți să mai găsiți la păr și păduchele melifer al părului care nu moare numai cu un acaricid. Dar la prun... La păr am avut. Așa. Și l-am tratat cu Vantex și cu... Corect. Dar la prun și... nu era nevoie să puneți decât ori Mospilan, ori Vantex. Trimiteți-ne, vă rog, imagini, că poate doamna nu reușește să ne trimită și la prunii ăștia care pierd fructul, și faceți-ne detalii de fruct, de codiță, de coroană în ansamblu și să încercăm să găsim o soluție, dar eu sunt convinsă că anul trecut ați avut fructe. Da. Și acum sunt, da, am poate, da, poate să fie și o epuizare a pomului, dar cu siguranță condițiile climatice care o să fie din ce în ce mai vitrege și va trebui noi să ne adaptăm, pentru că la noi în sud aici a fost exagerat de rău. Trebuie să dăm și timp pomilor, ei se vor și aclimatiza. Sunt pom tineri la 8 ani, se vor aclimatiza, dar în primii ani vor lua un șoc. Nu se usuce. Dacă foliajul este sănătos și se hrănește pomul, dați-ne poze să vedem dacă foliajul este verde sau are... Faceți la frunze, la două, trei frunze poze din detaliu, le puneți pe masă și le fotografiați mai aproape să le vedem. Dacă coloritul este de verde specific, nu este o problemă de uscare. La măr, la păr, la toate speciile sunt perfect foliajul și la prun, la toți prunii, dar decât un singur pom la de Stanley. Deci se pălește așa pe timpul zilei cât este cald și seara își devine. Da. Ăsta e fenomenul. Deci condițiile climatice. Trimiteți-ne poze, vă rog, vă așteptăm și vă rog să ne scrieți că ați vorbit cu noi în emisiune, să știm, vă vorbim despre aceeași temă. Vă mulțumim, multă sănătate vă dorim, luăm o scurtă pauză de publicitate și revenim în scurt timp.